Bună ziua la toată lumea. Astăzi facem un vlog special pentru că ne aflăm pe un câmp. Dar nu e orice câmp. Bună ziua la toată lumea și bine ați venit la un nou vlog. N-am mai făcut un vlog cred că de o lună și ceva, o lună jumate, n-am mai postat nimic pe YouTube, numai că am postat câteva short. Ne aflăm pe un câmp undeva prin Moreni, lângă Moreni, pentru că fratele nostru Marius se află acolo pe scenă și va da prima probă pentru sunet, va avea concert de seară, primul lui concert cu publicul. Vom filma și la concert, facem câteva filmări și acum la repetiții. Va trebui să vină și băieții să facă jocul de lumini. Hai să mergem acolo lângă el, dacă e că așa se ne bate soarele în cap. Toader, aveți emoții în acest concert? Bă, momentan nu am, sincer, chiar nu am, momentan, nu știu, vedem diseară când, înainte să intru, atunci probabil o să fie haosul la cel mai rău din punct de vedere al emoțiilor, dar eu zic că după prima piesă tot o să fie lejer, vedem ce facem mai încolo, așteptăm să facem și noi repetițiile, că uite cum e soarele ăsta aici nebun. Am și bate și fix, ce mai nevoie de lumini când bate soarele? Ți-ai ales vestimentația? Da, nu e asta, dar am alta. Bine, în jlap. Măcar de era de aia de la Easy, de 20 de milioane, mai ziceam. Uuu, jocul și la pariuri. Vedeți, bă, eu trebuie să-ți scop banii. Trapă roman, trapă roman. Eu îți dac, frate. Astăzi sunt odată toți la o masă, ne băgăm pula ca să facem iarăjată. Bem toți o apă, stăm bine părinți. Pula mea, măi, coaia aia cântă, nu-ți virgin. Pula mea, dăm prea tare. Ce se tot întâmplă, mi-au tăiat ăștia bitul că le făceam prea lung. Păi nici nu e mult, mai 4 și un sfert. Ăsta nici măcar n-a intrat să facă probele, să repetițiile și tot. Mai 4 și un sfert. Fraților, am revenit acasă și n-am decât să vă citesc o chestie pe care am primit-o după ce ne-au anulat probele de sunet. Să vă zic așa: proferarea de injurii, expresii jignitoare sau vulgare de natură să tulbure ordinea și liniștea publică sau să provoace indignarea cetățenilor ori să lezeze demnitatea și onoarea acestora vor fi pedepsite conform legii. Și zice, vă rog să le spuneți interpreților să țină cont de această prevedere. Jandarmeria română, pentru a nu știu câta oară, ne creează probleme și noi acum nu știm ce mai cântăm. Pentru că din 5 sau 6 artiști cât eram, 3 aveau piese cu înjurături. Eu am o piesă în care înjur și o singură dată, un singur cuvânt. În rest, nu știu, vedem ce o face. Vrea să ne dea jos după scenă, noi nu ne dăm, așa că nu știu. Noi oricum, în doar 40 de minute plecăm și noi de acasă, vedem ce facem acolo, hai să-i dăm drumul la treabă, orice ar fi, trebuie să ne distrăm că e primul concert. Fraților, am ajuns la concluzia că treaba asta de scrie artist pe ană are efectiv nicio treabă cu nimic, pentru că noi atât trebuie să urcăm pe jos. Bă, nu știu, cred că e vreun kilometru, un kilometru și ceva, prin pietriș, că poliția nu ne-a dat voie, de fapt, să venim cu mașina până sus pentru că a zis că e blocat. Am arătat asta. Ce credeți? Nu ne-au lăsat. Uitați. Au trecut și chiar se uitau acolo la noi că filmăm vlog. Aia e, nu mai putem noi, dar până la urmă urmei, e primul concert și nimic nu ne oprește să ajungem acolo. Marius Toade! Ale! Salut, salut Marius. Salut, ce faci? Cum ești? Doamne, mă bucur că te-am prins de când alerg să-l prind pe Marius Toade, de mereu ocupat cu concerte, cu interviu, nu-l prind. Vara asta a fost full road. Frate, astăzi facem How Much Is Your Outfit. Vreau să spui și mie de sus în jos, de jos în sus, cum vrei tu. How Much Is Your Outfit? Ok, spune. Fii atent, avem așa șapca asta cu leu, că n-a zodia mea, leu, nu știu ce. Am luat-o și eu de la bas. Ce mai contează acum cât am? Haide, zile dacă tot. Deci, fii atent, zic așa, mai întâi ce am pe mine și după zic accesorii. Bine. Tricoul ăsta de la Off-White, pantalon de la Off-White. Prețuri. La final, okay. Șosetele de la Off-White, Adidas ăștia Air Force customizați de Andreea. Da, deci vă rog frumos aici Andreea Cătălina 48 da, pe Instagram. Da. Exact. S-o căutați pe Andreea, că e foarte tare, faci treabă foarte mare. Un lan, asta zic 200 de lei mag și fii atent, așa zic. Tot ce e aici pe mine, 6 ani de trep. Mamă. Și totuși nu vei să ne spui măcar la tricoul ăsta mișto Off-White cât a fost? Priceless, te-am pupat. Hai, bă, mersi mult Marius. Te pup, frate. Mersi, basta la concert. Te pup, pa.
Gata, mai te merge. A fost ceva corect mai devreme. Băi, dar eu nu prea văd pe unde calc. Și ne îndreptăm spre concert. Adică mai avem undeva la jumătate de kilometru, cred, printre boscheți și păduri, printre pietre și betoane, și vine microbuzul care intră în noi. Urmează să intrăm, maxim 5 minute intrăm, așa că să înceapă haosul ăla cum trebuie. Cam ăsta a fost și vlogul de pe canalul lui Marius cu primul meu concert. Eu am fost Marius, el a fost Marius. Nu uitați că ne găsiți pe Instagram, pe toate alea, toată lumea aici a spat. V-am pupat, ne ducem, pa! Ai emoții pentru concursul ăsta? Concurs? Ai emoții pentru concert? Sunt flash că de cald. Da, băi, am. Uți, greuță. Ai făcut toată mașina, ai făcut plăbă? Încălzire de alții. Vocalize. Au avut manele. Și noi, ce crezi? Roșcoate? Deci, fraților, îl avem aici pe Nădăgă, care ne-a arătat că cu foarte puțin bani puteți face un outfit bombă, bombă, rău tot. Mersi frumos, frate. V-am pupat. Mersi frumos, v-am pupat. Și acum azi de bombă, bă, toți. V-am pupat.